Bună dimineața, Andreea! Bună dimineața, doamnelor și domnilor! Chiar în aceste momente au loc manevrele de acostare a navei comandant. Este vorba de un crucișător american de dimensiuni impresionante. Are peste 170 de metri lungime și poate atinge pe mare o viteză de peste 50 de km la oră. Are un echipaj de 400 de marinari, dintre care 33 de ofițeri. A fost lansat la apă în 1991 și a costat $1 bilion. Are la bord numeroase arme de luptă, printre care 2 elicoptere și un sistem de apărare antirachetă. Tot aici, în portul Constanța, mai sunt așteptate să ajungă alte 5 nave, printre care și fregata românească Regina Maria, cu un echipaj de 200 de oameni și un elicopter la bord. Exercițiile NATO de tragere vor avea loc în mare luni, iar până atunci marinarii sunt implicați într-o serie de activități ce au menirea parcă să ne transmită un mesaj liniștitor că războiul este departe. Nu același mesaj ni-l transmit rușii, care cataloghează exercițiile în Marea Neagră drept o provocare și au anunțat că în perioada imediat următoare vor organiza cele mai ample exerciții care au fost organizate în Rusia în ultimii ani. Vor fi implicați peste 8.000 de marinari din forțele terestre, iar flota navală rusă va efectua manevre în Marea Japoniei și Marea Neagră. Până atunci însă, marinarii care vor sosi aici în portul Constanța vor fi implicați într-o serie de activități. După întâlnirea obișnuită cu oficialitățile, vor vizita Muzeul Marinei Române, iar mâine vor merge la Costinești pentru a planta peste 1000 de arbori și puieți în zona Mănăstirii Costinești. Acestea au fost deocamdată informații.